Salut! Sunt Dermanscheana și sunt fotograf. Eu cred că fiecare fotograf poate ajunge la un nivel mult mai înalt dacă învață, dacă are inspirație. Pentru asta se fac workshop-urile. Workshop-ul se adresează atât fotografilor începători, cât și celor mai experimentați. Țin minte și acum că nu voiam să mă duc la primul meu workshop, tocmai din considerentul că mi se părea prea scump. Și soțul mi l-a făcut cadou de ziua mea. Toți cei 6-7 ani câți erau până la acel workshop s-au anulat, pentru că mi s-a schimbat stilul de lucru, mi s-au schimbat nunțele, a devenit totul la un alt nivel, exact după un singur workshop. Vom face împreună fotografii premium pentru portofoliul tău, cu miri frumoși, îmbrăcați foarte elegant și fain și în locații extraordinare, în ipostaze faine pentru voi. Am numit workshop-ul Symphony pentru că reprezintă un ansamblu de sunete consonante, adică vom avea formula perfectă pentru a fi un fotograf bun, nu doar la partea de editare, de lucru, dar și lucru cu clientul. Asta este foarte important. Te aștept cu drag să descoperi o altă viziune a fotografiei de nuntă.